Și succesul e o consecință a unei tehnologii bune, de obicei, în industria asta. Nu este suficient să faci o chestie cool, trebuie să funcționeze. Așa e. Noi încercăm să construim, în esență, cum povesteam și data trecută, baza pentru un nou sistem economic global. Poate suna așa foarte abstract și vag, dar în esență sunt două componente la care noi ne raportăm. Una este rețeaua pe care o construim, care va fi de 1000 de ori mai bună decât Bitcoin sau Ethereum și accentuez că Bitcoin are undeva în momentul de față probabil pe la 200 de miliarde capitalizare. Cam așa. Deci de vreo 1000 de ori mai mari ca voi? În momentul de față ar fi, cred că 200 ar fi, să zicem că 200 suntem și noi, ar fi 10... De 1000 de ori. Exact. Și Ethereum are undeva pe la între, cred că 20 și 30. Deci de 100 de ori. Exact. Și noi suntem de 1000 de ori mai performanți în capacitate de procesare, viteză de procesare și cost. Asta e doar una dintre laturile pe care noi le aducem. Mai mult decât atât și asta cred că va fi chestia cu care cei mai mulți oameni vor rezona. Creăm o aplicație care va fi lansată și oamenii o vor putea descoperi săptămâna viitoare, care va permite oricui de oriunde este în lume să interacționeze cu tehnologia asta fără să știe nimic despre ea. În momentul în care partea asta se va întâmpla, cred că economia se schimbă complet și suntem foarte aproape. Ok. Stăteam și mă gândeam, știi că e treaba mea să traduc tehnologie în cuvinte cât mai simple, mă gândeam așa că dacă Bitcoin ar fi un marfar mare, greu, așa lung, un tren foarte lung, practic tu ești un supersonic care trece pe lângă el. Hyperloop, l-aș numi. Cam așa, nu? Da. Cam așa. Da. Accentuez că nu a fost simplă tranziția asta, adică 2 ani jumate am stat cu o echipă de oameni extrem de talentați și buni și chiar și acum, cu o săptămână înainte de lansare, cam în fiecare zi am plecat pe la 3-4 de la birou. Am cu auzit oameni. că baci până la 3-4 dimineața, nu arăți chiar așa obosit, nu știu cum reușești. Ideea e că nu sunt numai eu, că asta accentuez. Când ai un om care lucrează așa, e interesant, e ok. Când ai mai mulți oameni foarte buni, toți, care depun efort spre un cel de genul ăsta, rezultatele te vor surprinde foarte, foarte serios.